Paul, nu știu dacă ai mai trăit așa meciuri, însă a fost ceva incredibil. Nici la 4-2 ne-am putut să ne bucurăm cu adevărat, ne-au dat ei gol, am tremurat până pe final, însă e mai frumoasă victoria așa, nu? Într-adevăr, cu meci cu 5 goluri am mai trăit contra FCSB-ului anul trecut. Mă bucur că am reușit să înscriem atâtea goluri, dar sincer nu sunt mulțumit cu jocul neapărat, mai ales pe fază defensivă, pentru că trebuie să fim realiști, am luat 3 goluri. Au mai avut și ocaziile lor, dacă scorul se termina 8-6, nu zicea nimeni nimic. Cred că a fost un meci pe placul suporterilor și ei s-au bucurat cel mai mult de această victorie. Fanii, ca de obicei, au fost alături de noi. Mă bucur că le-am oferit atât de multe goluri în deplasare și sper că le-am făcut weekendul plăcut. Oricum, parcă Rapidul s-a transformat. Un Rapid ofensiv, cu ocazii de gol, cu goluri, spectacol. Ce s-a schimbat? Sincer să fiu, da, am atras mai mult partea ofensivă pentru că anul trecut sufeream mult la capitolul ăsta. Acum am antrenat partea ofensivă mai mult, dar, cum am mai spus-o, nu sunt mulțumit. Aș prefera să câștigăm 1-0 fiecare meci și să nu luăm gol, decât să trăim astfel de meciuri de infart, unde nu știi cine este învingător la sfârșitul meciului. După această victorie am rupt un blestem. În 8 meciuri nu reușeam decât un egal cu FCU. 8 meciuri sau 8 ani? 8 meciuri. 8 meciuri. Eu știam ceva de 8 ani. Nu, 8 meciuri, am făcut doar un egal și acum în sfârșit am spart. După ce etapa trecută am reușit cu Farul să spargem tot așa un mic blestem. Da, exact ce am spus. Cred că antrenăm mai mult partea ofensivă și asta se vede. Se simte și în relațiile din teren. Se vede că încercăm mult mai mult să atacăm poarta. Suntem mult mai incisivi și cred că asta a făcut diferența, mai ales cu o echipă bună, care cred eu că dacă și-ar pune și la punct fază defensivă, pentru că n-au stat și nici ei atât de bine, ar prinde foarte ușor play-off. Cum e să joci în prima zi a etapei, să câștigi și apoi să stai liniștit, să analizezi celelalte meciuri? Foarte bine. Decât foarte ultimul, bine. Când... Da, foarte bine, pentru că acum, mai ales că am câștigat, să mă relaxați, vedem ce fac celelalte contracandidate la titlu și sperăm să ajungem ușor acolo sus unde ne e loc. Urmează un meci special pentru noi, un derby cu Dinamo pe Giulești, probabil că va fi sold out foarte repede. Cum vezi partida cu Dinamo? O echipă surprinzător de bună față de ce s-a așteptat de la ea. Într-adevăr, sunt o echipă omogenă, Dinamo, i-am urmărit, de ce să mint, m-am uitat la ei, sunt mulți tineri acolo care încearcă să se impună în prima ligă. Cred că va fi un meci pe contre, un meci incendiar, pot spune, pentru că știm cu toții atmosfera din Giulești cum va fi și abia aștept să jucăm contra lor. Suporterii au fost fantastici, au venit la 1-0 să vă dea un imbold. Până la 1-0 n-am jucat nici noi foarte bine, însă apoi, odată cu venirea lor, a început și spectacolul. Nu am sesizat neapărat când au intrat ei. Am văzut totuși la începutul meciului că nu erau prezenți și asta m-a mirat. Am înțeles că au avut ceva probleme, dar mă bucur că au reușit să ajungă și n-am jucat bine, practic, primele 4 minute, că atunci am luat golul. Apoi, ușor am încercat să echilibrăm jocul, am reușit să marcăm și restul e istorie. Mulțumim!